castel frumos. Însă cred că mi-a construit un nou castel. Mamă, ce fain e. Îmi place. Nu și tranul meu. Se pare că sunt într-un castel. Yes, să scăpa bine bună de sora mea. Bibliotecă. Ce fain e. Bucătărie. Da, e bucătărie. Da, e bucătărie. Văzut că e altceva. Bun, hai să vedem ce e aici. Baia băieților. La noi intru. Și baia fetelor. Interesant. Să vedem ce le-ai dat și. Sunt curioasă. Poftim, Little Sky. Crezut că am scăpat de ea. Incorrect. Deci trebuie să vină și sora mea. Să vedem unde e camera mea. Da, asta e camera mea. Televizie. Wow, ce fain, îmi place mult. Uite atât de bine și patulețele ăsta. Da, îmi place foarte mult. Am văzut cum mai e o cameră, oare cu e. Ups. Little Justin și Little Max. Max a iubitul sora mea. Și Justin, vărul meu. Bine, verișoara. Vărul meu și a lui Sky, da, nu contează. Mie îmi place aici. Unde duc scările astea? Cred că pe acoperiș, dar nu știu ce ar putea fi aici. Ce să nu zici că e piscină? Să nu zici că e piscină, că nebunesc. Oh, God, e piscină, nu vine să credem o piscină. Cred că o să fac o petrecere odată. Cred că o să fac o petrecere la piscină. Nu știu. Chiar îmi place castel, adică nu mă aștept cum să iasă atât de bine. Adică muncitorii chiar se pare că s-au străduit destul de mult. Îmi place. O să mănânc ceva. Mi-e foarte foame. Și cam acesta a fost episodul de azi. Eu am văzut Telebi și vă bye bye.